Sfârșit tragic pe drumul național 79 Arad-Oradea. Doi bărbați au decedat în urma unui grav accident de circulație după ce șoferul unui autoturism a ajuns pe contrasens și a lovit frontal un autocamion. În urma impactului, ambele autovehicule au fost proiectate în afara carosabilului. Accidentul în care au fost implicate un camion și o mașină mică ce circulau din sens opus a avut loc între comuna Ziman-Dunou și intersecția spre orașele Curtici și Sântana. În cele două mașini se aflau doar șoferii. Bine. Accidentul s-a produs pe drumul ce face legătura între municipiile Arad și Oradea, în zona localității Zimand, în momentul sosirii echipajelor de intervenție, un echipaj de descarcerare a detașamentului Arad și echipajele de la Serviciul Județean de Ambulanță, stația Arad, au constatat că este vorba despre două victime, ambele decedate, șoferii. Unul dintre aceștia era într-un autocamion de 7,5 tone, iar celălalt șofer într-un autoturism. S-a trecut la scoaterea victimelor în momentul în care polițiștii au efectuat cercetările specifice la fața locului. Din primele cercetări se pare că un tânăr de 27 de ani care a gonit practic cu mașina dinspre Arad înspre Oradea la kilometru 17, încă nu cunoaștem motivul, pe un sector de drum drept, a intrat pe contrasens cu o viteză foarte mare și a intrat sub un camion care din primele cercetări se pare că a circulat regulamentar. Impactul a fost, din nefericire, unul atât de puternic cât a fost fatal atât pentru conducătorul autoturismului cât și pentru conducătorul autoutilitară practic care a fost azvârlită de pe carosabil. Primele cercetări mai arată că la fața locului nu sunt urme de frânare. Polițiștii continuă investigațiile în acest caz.